Vom continua modulul nostru cu cea de-a patra lecție în care vom discuta despre un subiect fundamental pentru succesul universitar, dar și pentru viața de zi cu zi, și anume dezvoltarea gândirii critice și a abilităților analitice în activitatea academică. Poate vă întrebați, de ce este atât de importantă gândirea critică? Ei bine, în fiecare zi suntem expuși la o avalanșă de informații, din cursuri, de pe internet, din conversațiile cu profesorii și colegi. Dar nu tot ceea ce citim sau auzim este corect, complet sau imparțial. Un student care gândește critic nu se grăbește să accepte informațiile ca atare. El își pune întrebări. Este această sursă credibilă? Ce dovezi susțin afirmațiile? Există și alte perspective pe care ar trebui să le iau în considerare? Gândirea critică se bazează pe câteva principii fundamentale: claritate, logică, relevanță și profunzime. Asta înseamnă să exprimăm ideile cât mai clar, să construim argumente bazate pe logică, să ne concentrăm pe ceea ce este cu adevărat important și să privim lucrurile din mai multe unghiuri. Totuși, există câteva capcane ale gândirii. Uneori facem generalizări pripite. De exemplu, considerăm că dacă un coleg a reușit printr-o anumită metodă, ea va funcționa pentru toată lumea. Alteori, atacăm persoana și nu ideea, ceea ce slăbește argumentul. Sau credem că ceva este adevărat doar pentru că a fost spus de o autoritate, fără să verificăm dovezi. În viața academică, aceste greșeli duc la concluzii eronate și la o înțelegere superficială. Cum putem să dezvoltăm abilitățile de gândire critică? Există câteva metode practice. Metoda celor 5 DC, prin care încercăm să aflăm cauza reală a unei probleme, mergând pas cu pas mai adânc. Analiza SWOT. Pentru a evalua o situație în funcție de puncte tari, puncte slabe, oportunități și amenințări. Dezbaterile academice, unde exersăm să aducem argumente solide, dar și să contracarăm argumentele celorlalți. Și lectura critică, unde nu doar citim pasiv, ci analizăm ipotezele, metodele și concluziile autorului. Vă invit să facem un mic exercițiu. Luați un text scurt, poate un articol științific sau chiar o știre, și întrebați-vă: care este ideea principală? Ce dovezi oferă autorul? Există erori logice în argumentație? Ce contraargumente aș putea formula eu? Prin acest tip de întrebări, lectura devine mai activă și mai productivă. Gândirea critică și analiza nu sunt doar abilități pentru a lua note bune la examen. Ele sunt componente esențiale pentru a lua decizii mai bune, pentru a evalua situații complexe, dar și pentru a deveni profesioniști capabili să analizeze obiectiv realitatea. Vă mulțumesc pentru atenție!